El începe cu sine și sfârșește cu sine. Nu-l vestește nicio aură, nu-l urmează nicio coadă de cometă. Din el nu străbate în afară nimic, de aceea nu are chip și nici formă. Ar semăna întrucâtva cu sfera care are cel mai mult trup învelit cu cea mai strâmtă piele cu putință. Dar el nu are nici măcar atâta piele cât sfera. El este în lăuntrul desăvârșit și, deși fără margini, e profund limitat. Dar de văzut nu se vede. Nu-l urmează istoria propriilor lui mișcări, așa cum semnul potcoavei urmează cu credință cai. Nu are nici măcar prezent, deși e greu de închipuit cum anume nu-l are. El este în lăuntru desăvârșit, interiorul punctului mai înghesuit în sine decât însuși punctul. El nu se lovește de nimeni și de nimic, pentru că n-are nimic dăruit în afară de care s-ar putea lovi. Aici dorm eu înconjurat de el. Totul este inversul totului, dar nu îi se opune și cu atât mai puțin îl neagă. Spune nu doar acela care îl știe pe da, însă el, care știe totul, la nu și la da are foile rupte. Și nu dorm numai eu aici, ci și întregul șir de bărbați al căror nume îl port. Șirul de bărbați împopulează un umăr, șirul de femei alt umăr, și nici n-au loc. Ei sunt penele care nu se văd. Bat din aripi și dorm aici, în lăuntrul desăvârșit, care începe cu sine și se sfârșește cu sine, nevestit de nicio aură, neurmat de nicio coadă de cometă. Fiecare scorbură era așezat un zeu. Dacă se crăpa o piatră, repede era adus și pus acolo un zeu. Era de ajuns să se rupă un pod ca să se așeze în locul gol un zeu. O, nu te tăia la mână sau la picior din greșeală sau din adins. De-ndată vor pune în rană un zeu, ca peste tot,
ca pretutindeni, vor așeza acolo un zeu ca să ne închinăm lui, pentru că el apără tot ceea ce se desparte de sine. Ai grijă, luptătorule, nu-ți pierde ochiul, pentru că vor aduce și îți vor așeza în orbită un zeu. Și el va sta acolo, împietrit. Iar noi ne vom mișca sufletele slăvindu-l. Și chiar și tu îți vei urni sufletul, slăvindu-l ca pe străini. Dacă te trezești, iată până unde se poate ajunge. Deodată ochiul devine gol pe din lăuntru ca un tunel. Privirea se face una cu tine. Iată până unde poate ajunge privirea dacă se trezește. Deodată devine goală a idoma unei țevi de plumb prin care numai albastrul călătorește. Iată până unde poate ajunge albastrul treaz. Deodată devine gol pe dinăuntru ca o arteră fără sânge prin care peisajele curgătoare ale somnului se văd. O scurtă tristețe, insectă verzuie. Voi, blânde ouă, locuind un miez de meteor spart și de pălmile mele acoperite, ca să renască un cu totul alt decor. Camera se revarsă prin ferestre și eu nu o mai pot reține în ochii deschiși. Război de îngeri albaștri cu lănci curentate mi se petrece în iriși. Mă amestec cu obiectele până la sânge ca să le opresc din pornire, dar ele izbesc pervazurile și curg mai departe spre o altă orânduire. O scurtă tristețe rămâne de jur împrejur, rămâne o sferă de vid. Stau în centrul ei și unul câte unul, ochii din frunte, din tâmplă, din degete, mi se deschid. Aerul urlă, își scutură păsările în spinarea mea și ele mi se înfig în umeri, în șiră, ocupă totul și nu mai au unde sta. În spinarea păsărilor mari se înfig celelante. Frânghii zbătătoare le târăsc acvatice plante. Nici nu mai pot sta drept, ci doborât
peste pietre fluorescente, mă țin cu brațele de stâlpul unui pod arcuit peste ape inexistente. Fluviu de păsări înfipte cu pliscurile într-una, într-alta se agită din spinare, mi se revarsă spre o mare înghețată, neînnegrită. Fluviu de păsări murind, pe care vor lansa bărci ascuțite barbarii, migrând mereu spre ținuturi nordice și nelocuite. Ca și cum s-ar sparge un mormânt și-ar curge pe fluviu tot misterul lui. Dar mai degrabă ea, privirea, ne ține la un capăt al ei, fructificați, suge din noi cât poate, părând a ne arăta îngerii copacilor și ai celorlalte priveliști. Copacii ne văd pe noi, iar nu noi pe ei. Ca și cum s-ar sparge o frunză și ar curge din ea o gârlă de ochi verzi. Suntem fructificați, atârnăm de capătul unei priviri care ne suge. Se arăta fulgerător o lume mai repede chiar decât timpul literei A. Eu știam atât că ea există, deși văzul dinapoi a frunzelor nici n-o vedea. Recădeam în starea de om atât de iute că mă loveam de propriul meu trup cu durere, mirându-mă foarte că-l am. Îmi lungeam sufletul într-o parte și într-alta ca să-mi umplu țevile brațelor cu el, la fel și globul de peste umeri și celelalte înfățișări. La fel. Astfel mă încordam să-mi aduc aminte lumea pe care am înțeles-o fulgerător și care m-a pedepsit, zvârlindu-mă în trupul acesta. Lent, vorbitor. Dar nu-mi puteam aminti nimic, doar atât, că am atins pe altceva, pe altcineva, pe altunde, care știindu-mă, m-au respins. Gravitația inimii mele, toate înțelesurile rechemându-le înapoi, chiar și pe tine, glob al magneților, rob al magneților, gândule. Thank you.
învins în afară, evul mediu s-a retras în chiliile roșii și albe ale sângelui meu. În catedra cu pereți pulsând s-a retras, zvârlind și absorbind credincioșii într-una, într-un circuit absurd, printr-o zonă absurdă, hrănindu-se cu mari bucăți de lună în dorința lui de a exista, mușcându-le pe furiș, noaptea când ochii lumii dorm și numai dinții celor care vorbesc prin somn se zăresc în întuneric, asemenea unei ploi de meteoriți strălucitori, urcând și coborând ritmic. Învins în afară, evul mediu s-a retras în mine și propriul meu trup nu mă mai înțelege și propriul meu trup mă urăște ca să poată exista mai departe, mă urăște. Astfel, el se grăbește să se prăbușească în somn seară de seară și iarna, din ce în ce mai puternic, se înconjoară cu straturi de gheață, cutremurându-se și izbindu-mă și scufundându-mă adânc în el însuși, voind să mă ucidă ca să poată fi liber și neucigându-mă ca să poată fi totuși trăit de cineva. Dar peste tot în mine sunt ruguri în așteptare și ample, întunecoase procesiuni cu o aură de durere, durere a ruperii în două a lumii ca să-mi pătrundă prin ochii doi, durere a ruperii în două a sunetelor lumii ca să-mi lovească timpanele două, durere a ruperii în două a mirosurilor lumii ca să-mi atingă nările două. Și tu, tu refacere în interior, tu privire de jumătăți a idoma îmbrățișerii bărbatului cu femeia sa, tu, izbire solemnă a jumătăților rupte, cu flacără înceată, atât de înceată, încât ține aproape o viață ridicarea ei, aprinderea rugurilor așteptata, prevestita, salvatoarea aprindere a rugurilor. N-am fost supărat niciodată pe mere, că sunt mere, pe frunze, că sunt frunze, pe umbră, că e umbră, pe păsări, că sunt păsări. Dar merele, frunzele, umbrele, păsările s-au supărat deodată pe mine. Iată-mă dus la tribunalul frunzelor, la tribunalul umbrelor, merelor, păsărilor. Tribunale rotunde, tribunale aeriene, tribunale subțiri, răcoroase. Iată
iartă-mă condamnat pentru neștiință, pentru plictiseală, pentru neliniște, pentru nemișcare. Sentințe scrise în limba sâmburilor, acte de acuzare parafate cu măruntaie de pasăre, răcoroase penitențe gri hotărâte mie, stau în picioare. Stau în picioare cu capul descoperit, încerc să descifrez ceea ce mi se cuvine pentru ignoranță. Și nu pot. Bine, nu pot să descifrez nimic din această stare de spirit. Ea însăși supărată pe mine și mă condamnă indescifrabil la o perpetuă așteptare, la o încordare a înțelesurilor în ele însele până iau forma merelor, frunzelor, umbrelor, păsărilor. Stau între doi idoli și nu pot să aleg pe niciunul. Stau între doi idoli și plouă mărunt și nu pot să aleg pe niciunul. Și în așteptare înlemnesc idolii în ploaia măruntă. Eu stau și nu pot să aleg între două bucăți de lemn și plouă mărunt. Și nu pot în pudră, dar ploaie să aleg. Stau și lemnele cele două și arată coastele albite de ploaia măruntă. Stau între două schelete de cal și nu pot să aleg pe niciunul. Stau și plouă mărunt, topind pământul sub oasele albe și nu pot să aleg. Stau între două gropi și plouă mărunt și apa roade pământul cu dinți de șobolan înfometat. Stau cu o lopată în mână între două gropi și nu pot în ploaia măruntă să aleg prima pe care voi astupa-o cu pământul mușcat de ploaia măruntă. Trăiesc în numele frunzelor, am nervuri, schimb verdele pe galben și mă las pierit de toamnă. În numele pietrelor trăiesc și mă las cubic bătut în drumuri cu trei rate de repezi mașini. Trăiesc în numele merelor. Și am șase sâmburi scuipați printre dinții tinerei fete, dusă cu gândul tot după leneșe dansuri de ebonită. În numele cărămizilor trăiesc cu brățări de mortar înțepenite în fiecare mână, în timp ce îmbrățișez un posibil gălbenuș al existențelor. Niciodată
Niciodată n-am să fiu sacru. Mult prea mult am imaginația celorlalte forme concrete și nici n-am vreme din pricina asta să mă gândesc la propria mea viață. Iată, mă trăiesc în numele cailor. Mechez! Sar peste copaci retezați. Trăiesc în numele păsărilor, dar mai ales în numele zborului. Cred că am aripi, dar ele nu se văd. Nu se văd. Totul pentru zbor. Totul pentru a rezema ceea ce se află, de ceea ce va fi. Întind o mână care în loc de degete are 5 mâini, care în loc de degete au 5 mâini, care în loc de degete au 5 mâini. Totul pentru a îmbrățișa amănunțit, totul pentru a pipăi nenăscutele priveliști și a le zgâria până la sânge cu o prezență. Mi-a spus atunci, văzând lucrurile fixe ale alcătuirii mele: Aș vrea să fugim în Hiperborea și să te nasc viu, asemenea cerboaicei pe zăpadă, în timp ce aleargă și urlă cu sunete lungi, atârnate de stelele nopții, la frig cu noi și la gheață. Îmi voi dezbrăca trupul și voi plonja în ape cu sufletul neapărat, luându-și drept limită animalele mării. Oceanul va crește, desigur va crește, până când fiecare moleculă a lui cât un ochi de cerb va fi, sau cu mult mai mare cât un trup de balenă va fi. Voi plonja într-o astfel de apă mărită, izbindu-mă de braunienele priveliști, într-o mișcare de spor, disperată, voi face zigzaguri, lovită de mari, întunecate, reci, molecule, adeptele lui Hercule. Fără putință de nec și fără putință de mers și de zbor, numai zigzag și zigzag și zigzag, înrudindu-mă cu feriga printr-un destin de spor, printr-un destin de spor. Aș vrea să fugim în Hiperborea și să te nasc viu, urlând, alergând, zdrobită de zimții cerului vinețiu, pe gheața crăpată în iceberguri risipite sub cer vinețiu. Ea aprinse deodată o lumină lângă genunchiul ei, verticală, sub o pălărie roșie, virginală. Aruncă lângă glezna mea o carte scrisă în cuneiforme: îngeri presați ca florile se scuturau sfărâmați pe platforme. Îngeri negriți între litere, între pagina de deasupra și cea de jos, subțiați, fără apă, fără apă în ei și răcoare, cu tăiși fiu.
o roscă să mă tai cu ei de privirile care fără să le învoiesc. Mi-au crescut când togă virilă tristețea mea aspră, cu o fibulă de gheață mi-o prind. La Hiperborea, acolo, ea mi-a spus, luându-ne unul pe altul de ceafă, cu brațul drept cel nezburând, ne vom cufunda pe sub gheață în apă. Hiperborea, zonă mortală a mai marilor minții, loc a nașterilor de copii de piatră, din care sculptați sunt doar sfinții. Hiperborea, alb, negru, aur, argint, revelație, nerevelație, tristețe, alergând și orbecăind. Ea își ridică deodată capul, deasupra ei alergă globuri albe și norii se destramă în fâșii verzui. Se arată o sferă cu întunecimi ca munții. O sferă cu întunecimi ca munții, pe care păsările, stând înfipte în ciocuri cu pocnet greu de aripi, o rotesc. Desigur, idealul de zbor s-a îndeplinit aici. Putem vedea mari berze înfipte în stâncă, mișcându-se încet. Putem vedea vulturi imenși cu capul îngropat în pietre, bătând asurzitor din aripi. Și putem vedea o pasăre mai mare decât toate, cu ciocul ca o osie albastră, în jurul căreia se învârte cu patru anotimpuri sfera. Desigur, idealul de zbor s-a îndeplinit aici și o aură verzuie prevestește un mult mai aprig ideal. Las încălzit de așteptarea zborului, locuind în mine. Stă unul lângă altul, nedezlipit sinele de sine. Sentimentul unei aripi încurge în spinare, senzația de ochi își caută o orbită. O, tu întuneric mare, tu dezgustată naștere încremenită, s-a așezat pe mine o idee și mă clocește maternă. Acum tot ceea ce este e rotundă căldură și fermă. Sare din mine un fel de plisc în toate părțile și deodată refuză să fie un obelisc
și ira intimă curbată, sparg coaja pielii mele arsă, lipită de-a dreptul pe suflet, ca să-mi rămână neîntoarsă întâia încercare de umblet. Sarcojile negre, oho, mai mare mă aflu și nezburat, lipit de acel încotro, cu o boltă de jur împrejur adăugat. Scot ochi cu priviri nereale, la dreapta, la stânga, în sus și în jos, născând șir de regi animale, care știu cum se moare frumos. Întind și o pană de os irizată, atinge negrul concav, sar cojile negre deodată și iată-mă iarăși, suav, închis într-un ou mult mai mare, clocit de o idee mai mare, gălbenuș jumătate, pasăre jumătate, într-un joc cu pași pe furate. Au mare! Au mare! Silabă răgnită într-o perpetuă creștere smulsă, fără tavan, stalactită, sedusă. Ouă concentrice, negre, sparte fiecare pe rând și în parte, pui de pasăre, respins de zbor, străbătând ou după ou, din miezul pământului până la alcor, într-un ritmic dilatat ecou. Sinele încearcă din sine să iasă, ochiul din ochi și mereu, însuși pe însuși se lasă, ca o neagră ninsoare de greu. Dintr-un ou, într-unul mai mare, la nesfârșit te naști, nezburată aripă. Numai din somn se poate trezi fiecare, din coaja vieții. Niciunul, niciodată. Omul fantă are îndepărtate origini. El vine din afară, din afara frunzelor, din afara luminii protectoare și chiar din afara lui însuși. Ea ființă venind astfel, el se umple cu imaginile diforme atârnând lățoase de marginile existenței sau pur și simplu el adulmecă existența și ia naștere lăsându-se devorat de ea, existența. Nu se știe cine mănâncă pe cine. Omul fantă a zvârle mari piramide de vid, peste mari deșerturi. El se apropie, se apropie, întâlnește sfera și are vederea aerului și a simunurilor. El mănâncă o frunză, dar o mănâncă pe din lăuntru. El este în afară pântec
și în lăuntru gură cu dinți. Nu se știe cine mănâncă pe cine. Omul fantă face înconjurul lumii și există numai cât să ia cunoștință de existență. Sufletele morților sunt atmosfera terestră. Respirăm sufletele lor. Sufletele lor își înfig câte un deget adânc în respirația noastră. Omul fantă moare ca să ia cunoștință de moarte. El se lasă respirat și la rândul lui respiră obiectele însuflețite și neînsuflețite ca și cum ar fi aer. Nu se știe cine respiră pe cine. Istoria coagulează în cuvinte solemne. Viitorul ni se înfățișează sub forma unei vorbiri pronunțate de niște guri cu mult mai perfecte decât ale noastre. Pământul lui a fi își trage aerul din pământul lui a nu fi. Nu se știe cine îl respiră pe cine. Omul fantă vine și vede, nu se știe dacă între ochiul lui și ochiul lucrurilor există vreun spațiu pentru vedere. Retina omului fantă e lipită de retina lucrurilor. Se văd împreună deodată unul pe celălalt, unii pe ceilalți, alții pe ceilalți, ceilalți pe ceilalți. Nu se vede și nu se știe cine îl vede pe cine. Nu e loc pentru semne, pentru direcții. Totul e lipit de tot. Totul e lipit de tot. Omul fantă vine din afară. El vede de dincolo și încă de mai departe de dincolo. Odată venit, nu se mai știe cine a venit și cine într-adevăr e de dincolo și încă de mai departe de dincolo este. Totul e lipit de tot. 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 Pântecul de pântec. Respirația de respirație. Retina de retină. Sunt bolnav. Mă doare o rană călcată în copite de cai fugind. Invizibilul organ cel fără nume fiind neauzul, nevăzul, nemirosul, negustul, nepipăitul, cel dintre ochi și timpan, cel dintre deget și limbă, cu seara mi-au dispărut simultan. Vine vederea mai întâi, apoi pauză. Nu există ochi pentru ce vine. Vine mirosul. Apoi liniște.
nu există nări pentru ce vine. Apoi gustul, vibrația umedă, apoi iarăși lipsă, apoi timpanele pentru leneșele mișcări de eclipsă, apoi pipăitul, mângâiatul, alunecare pe o ondulă întinsă, iarna înghețată a mișcărilor mereu cu suprafața ninsă. Eu sunt bolnav. Sunt bolnav de ceva între auz și vedere, de un fel de ochi, de un fel de ureche neinventată de ere. Trupul ramură fără frunze, trupul cerbos, rărindu-se în spațiul liber după legile numai de os, neapărate mi-a lăsat suave organele sferei. Între văz și auz, între gust și miros, întinzând ziduri ale tăcerii. Bolnav de zid, de zid dărâmat, de ochi timpan, de papilă mirositoare, m-au călcat aerian abstractele animale fugind speriate de abstracți vânători, speriați de o foame abstractă, burțile lor țipând, i-au stârnit dintr-o foame abstractă și au trecut peste organul neînveșmântat în carne și nerv, în timpan și retină și la voia vidului cosmic lăsat și la voia divină. Organ pieziș, organ întins, organ ascuns în idei, ca razele umile în sferă, ca osul numit calcaneu în călcâiul al lui Ahile, lovit de o săgeată mortală. Organ fluturat în afară de trupul strict, marmorean și obișnuit numai să moară. Iată-mă, îmbolnăvit de o rană închipuită între steaua polară și steaua Canopus și steaua Arcturus și Casiopeia din cerul de seară. Mor de o rană ce n-a încăput în trupul meu apt pentru răni cheltuite în cuvinte, dând vamă de raze la vămi. Iată-mă! Stau întins peste pietre și gem, organele sfărâmate, maestrul Ah e nebun, căci el suferă de întreg universul. Mă doare că mărul e măr, un bolnav de sâmburi și de pietre, de patru roți, de ploaia măruntă, de meteoriți, de corturi, de pete. Organul numit iarbă mi-a fost păscut de cai, organul numit taur mi-a fost înjunghiat de fulgerul toreador și zigurat pe care tu, arenă, l-ai. Organul nor mi s-a topit în ploi torențiale repezi și de organul iarnă, întregindu-te mereu, te lepezi. Mă doare diavolul și verbul, mă doare cuprul, aliorul, mă doare câinele și iepurele, cerbul, copacul, scândura, decorul. Centrul atomului mă doare și coasta cea care mă ține îndepărtat prin limita trupească de trupurile celelalte și divine. Sunt bolnav.
mă doare o rană pe care o port pe tavă ca pe sfârșitul Sfântului Ioan într-un dans de aprigă slavă. A, nu sufăr ceea ce nu se vede, ceea ce nu se aude, nu se gustă, ceea ce nu miroase, ceea ce nu încape în încreierarea îngustă, scheletică a trupului meu pus la vederile lumii celei simple, nerăbdând alte morți decât morțile inventate de ea să se întâmple. Sunt bolnav, nu de cântece, ci de ferestre sparte. De numărul unu sunt bolnav, că nu se mai poate împarte la două țâțe, la două călcâie, la două picioare în alergare, neputând să rămâie, că nu se poate împarte la doi ochi, la doi rătăcitori, la doi struguri, la doi lei răgind și la doi martiri, odihnindu-se pe ruguri. Inima mai mare decât trupul, sărind din toate părțile deodată și prăbușindu-se din toate părțile înapoi asupra lui ca o distrugătoare ploaie de lavă. Tu, conținut mai mare decât forma, iată cunoașterea de sine, iată de ce materia în dureri se naște din ea însăși ca să poată muri. Moare numai cel care se știe pe sine. Se naște numai cel care este sieși martor. Ar trebui să alerg, mi-am spus. Dar pentru asta va trebui mai întâi să-mi întorc sufletul spre nemișcătorii mei strămoși, retrași în turnurile propriilor oase, asemenea măduvei nemișcați a idoma lucrurilor duse până la capăt. Pot să alerg pentru că ei sunt în mine. Voi alerga pentru că numai ceea ce este nemișcat în el însuși se poate mișca. Numai cel care e singur în sine, e însoțit și știe că nearătată inima se va prăbuși mai puternic spre propriul ei centru sau spartă în planete, se va lăsa cotropită de vietăți și de plante sau întinsă, va sta pe sub piramide ca înapoi a unui piept străin. Totul e simplu, atât de simplu, încât devine de neînțeles. Totul este atât de aproape, atât de aproape încât se trage înapoi a ochilor și nu se mai vede. Totul este atât de perfect în primăvară încât numai înconjurându-l cu mine iau cunoștință de el ca despre o răsărire de iarbă mărturisită de cuvinte gurii care le rostește, mărturisite de gură inimii, de inimă sâmburelui ei, cel în el însuși nemișcat a idoma sâmburelui pământului, care întinde jur împrejurul lui o infinitate de brațe ale gravitației, strângând la sine totul și deodată într-o îmbrățișare atât de puternică, încât îi sare printre brațe mișcarea. Voi alerga, deci,
voi alerga în toate părțile deodată după propria mea inimă, voi alerga asemenea unui care de luptă tras din toate părțile simultan de o herghelie de cai biciuiți. Voi alerga până când înaintarea, goana, ea însăși mă va întrece și se va îndepărta de mine a idoma cojii fructului de sămânță, până când alergarea chiar în ea însăși va alerga și va sta. Iar eu mă voi prăbuși asemenea bărbatului tânăr, întâmpinându-și iubita. Iar după ce voi fi făcut ca alergarea să mă întreacă, după ce mișcându-se în sine va sta ca de piatră sau mai degrabă asemeni mercurului înapoi a geamului oglinzii, mă voi privi în toate lucrurile, voi îmbrățișa cu mine însumi toate lucrurile deodată, iar ele mă vor azvârli înapoi după ce tot ceea ce era în mine lucru va fi trecut de mult. În lucruri. Iată-mă, rămânând ceea ce sunt, cu steaguri de singurătate, cu scuturi de frig înapoi spre mine însumi, alerg smulgându-mă de pretutindeni, smulgându-mă de dinaintea mea, dinapoi a mea, din dreapta și din stânga mea, de deasupra și de dedesubtul meu, plecând și dăruind pretutindeni semne ale aducerii aminte cerului, stelele, pământului, aer, umbrelor, ramuri cu frunze pe ele. Trup ciudat, trup asimetric, mirat de el însuși în prezența sferelor, mirat stând în fața soarelui, așteptând cu răbdare să-i crească luminii un trup pe măsură. A te sprijini de propriul tău pământ, când ești sămânță, când iarna își lichifiază oasele albe și lungi și primăvara se ridică. A te sprijini de propria țară când, omule, ești singur. Când ești bântuit de neiubire. Sau pur și simplu când iarna se descompune și primăvara își mișcă spațiul sferic, asemenea inimii în sine însăși, din sine însăși, spre margini. A intra curățit în muncile de primăvară. A spune semințelor că sunt semințe, a spune pământului că e pământ. Dar mai înainte de toate, noi suntem semințele. Noi suntem cei văzuți din toate părțile deodată ca și cum am locuit de-a dreptul într-un ochi sau un fel de câmp, un câmp pe care în loc de iarbă cresc priviri și noi cu noi înșine deodată duri aproape metalici, cosim firele, astfel ca ele să fie aidoma tuturor lucrurilor în mijlocul cărora trăim și pe care inima noastră le-a născut. Dar mai înainte de toate, noi suntem semințele. Noi suntem semințele.
Și ne pregătim din noi înșine să ne azvârlim în altceva cu mult mai înalt, în altceva care poartă numele primăverii. A fi în lăuntrul fenomenelor. Mereu în lăuntrul fenomenelor. A fi sămânță și a te sprijini de propriul tău pământ. Vă mulțumesc în speranța că în această seară Nikita a fost alături. Nu e așa că a fost alături. Mulțumesc.